Păi suntem la un nou videoclip în care o să mergem în vizită la mama strictă și la tatăl strict, la amândoi, pentru că am decis să încep o serie de tatăl strict și de mama strictă și azi o să mergem la amândoi. Așa că asta ar trebui să fie acolo. Miru, ce-ai asta după filmare? Eu nu eram mama strictă, era mama normală, tatăl strictă. Da. Ok. Tatăl strict știu că e strict, dar mama nu știu dacă e strictă. Să pas pe aici să pot strict. Oh, uite-l pe tată. Salut, tată. Știi cumva unde e mama? Ok. Hai să mergem în casă să ne întâlnim. Salut, mamă! Salut, mama, ce faci? Sunt bine? Tată! Tată, nu mai da mie. Ce mai da mie? E copil cu minte. Acum înțeleg de ce ai pus numele de tatăl strict. Haide să mergem sus să-ți prezint casa. Ok. O să vă strictez. Bine, acum de aici nu-i treaba ta. Da. Să vă stric la... În primul rând aici este masa de la Părinții cum se ceartă? Dacă vrei să mai arăt. Haide... Haide, copile, aici este canapeaua cu televizorul nostru minunat. Ok. Și văd că avem și un pat. Avem patul nostru. Dar nu te cu noi, pentru că nu mai se poate fărăiesc. Să fugi! Să fugim! Aoleu, copile, fugi! Aia! Am fugit, mă arunc și sar direct în piscină. Mamă, ce-am sărit de la etaj, cred că mi-au rupt niște oase sau nu? Nu cred. Fugi! Acum sunt pe cont propriu, ce să fac? Mama, du-te! Trebuie să mergi să mă încui. Bine, mama, strictă după mine, iau-l eu și eu nu știu pe unde să o iau. Pe unde pătu? Bine că nu știu unde mă află. Da, ei nu cumva au camere de supraveghere? Nu cred că au. Mamă! Dacă cad de aici, cred că îmi rup oasele. Mă, ce se întâmplă acolo? Trebuie să mă ascund undeva rapid. Da, dar unde? Știu. Dacă vin acum... Upsi! Ești în piscină! A, stai cum. Ei! Fugi, Pocean! Mă băg! Mamă, fugi! Dar nu pot să fug în continuu! Au!
Bă! Cine a pus coaja de banană? Nu! Bă! Nu, asta o tăiem, asta o tăiem. Bă, nu, noi nu facem așa. Bă, trebuie să fie ca la Sky. Ca la Sky, voi auziți? Hai, play, go. Play și go, ha? Mamă! Unde-i poțiunea aia strictă? Acum nu mai era atenție că mi s-a dus districtate. Fugi, copile! Fugi de tatăl strict! Că el e prea strict! Aoleu! Hop, hop! Aoleu! Nu știu de ce vine cuvântul strict în gura ta. Cred. Copile, ajută-mă! Nu știu unde ești, mamă! Nu știu, încearcă să mă teleport cu puterile tatălui strict. Ok. Să te conectezi. Hai că încerc. Wow, am reușit! Acum trebuie să o ștergem de aici. Fără puteri din astea. Hai, copile, trebuie să mergem cu barca. Acum trebuie să ne dăm un pic pe creativ de la o barcă. Nu. Da. Trebuie să mergem pe jos. Cu asta, cu asta, cu asta. Fugi! Bine. Android înseamnă pistolul. Nu înseamnă pistol. Hai, mamă, ce-am scăpat. M-am speriat. Oriunde ești, doar fugi. Încearcă să te conectezi iarăși la putere. Asta e foarte greu. Știu. Și? Cred că te-am văzut urechișarea mică. Hai! Wow! Stai că poate vine! Hai că vine tatăl strict. Ok. Mie mi-a rămas ăsta. Cred că mi-a văzut moartea! Dar nu pot să urc! Sau? A mers! Nu știu unde. E foc. M-am speriat de un pește că-i tatăl strict. Nu, îi dau pe la mamă că ai strictat-o. N-am strictat-o. Ok, da, ți-am dat pe la ea. Uh-oh. Trebuie să fug. Fugi! Fugi, caracterule! Mama! Ce? Trebuie să mă pun în pat de parcă dorm. Rapid ca să nu mă mai bată. Miru, Da? și de la apă mi s-a dus puterea de strictare. Da.
Mama, trebuie să stau aici ca să nu mă găsească. Fugi! Nu! Copile! Oriunde ai fi, dacă mă auzi, conectează-te! Te aud! Nu! Aoleu, aoleu, fugi, fugi, fugi! Miru! Da? Imediat. Mamă, dacă vrei și partea a doua, ne vedem data viitoare. Pa, pa!